Sunt al și am revenit cu un nou episod din Minecraft. Astăzi suntem alături de Radu într-o mapă de survival games. Salut! Noi ne vom duce pe ruta lui Radu. Care nu știu pe unde e. Eu O să mă duc pe căutăm. oriunde, că mapa asta e șmecheră. Mai întâi să ieșim afară. Ok, dacă vrei să duci tu pe oriunde. Ia stai puțin. Mi se pare că e pe acolo ruta mea. Cred că pe acolo. Meciul începe în 3, 2, 1... Stop. Mamă, ce bine am început. Ce spre de fier? N-am ce play de fier. Ok, vină după mine. Stai un pic, este un chest neatins. Oh! Și încă un chest care a fost atins. Stai un pic, nenilor. Eu am doar nimica bun. Am găsit 4 lapis. Unde? Unde ești? Am o sabie de lemn. Unde ești? Că începe invincibile. Uite-mă. Dreapta. Spate. Haide, vino după mine. Nu, vină tu după mine. Uite un chest aici. Bine, tu Cască duci pe unde de vrei, eu fier. mă duc pe ruta mea. Mamă, ce mă enervează când nu mi se regenerează. Vin doi după noi, cred. Chiar vin? Nu. Sau ce dracu? Hai, vină după mine. Acum vin. Mamă, dacă știu unde e ruta, dacă o găsesc, și nu s-o dus în mine, desigur. Mă enervează că nu mi se regenerează mapa, eu trebuie să merg pe blocuri invizibile. Văd un chest. Și- Am X-ray eu. Gata, mi s-a făcut. Așteaptă-mă puțin, vină și mă apără. Am o sabie de lemn. Stai cu shift-ul mai bine. Am dat. Bun, ce se vede? Stai așa că am niște armură, până. Uite ce am. Am prins de la spawn eu. Uite ce am. What the fuck? Asta de la spawn? E Da. imposibil. Ba da, e. Am văzut o groapă dată cu lavă și cu pânză. Ce e acolo? Ceva bun pentru tine. Exact. Eu sunt full armură. Și eu. O să încerc să fac săritura asta, dar nu cred că o să iasă. Ah, Da, nu, e imposibil. ba da, e posibilă. Da, nu, uite pe Am aici. eu o altă rută. Uite, pe aici am găsit, se putea. am găsit Stai. altă rută, vino. Aici este un avion, știu eu bine. A, da, este un elicopter care trebuie să faci un parcurs. Așa, elicopter sau Trebuie să avion. faci un parcurs ușor. Care eu la Dar nu, 8 ani nu puteam deci să-l nu fac. văd nimic. Băi, era un chest aici. Aici e un chest. Ce ți-am zis? Chest pe de fier. Perfect. Eu nu mai văd nimic. Iar Aha. Nu, aici sunt casele alea, nu-i bine pe aici. Aici vine toată lumea aproape. da, la casă nu găsești aproape nimica. Am uitat la o casă de la o mapă de la Survival Games. Vroiam să Mamă, fac. deci eu nu pot să joc. Nu mi se regenerează mapa, eu nu văd nimic. Tu văd pe tine. Mapă de căcat. Gata, mie mi s-a făcut un pic regen. Hai, frate, dată mapă. Băi, ai dat în mine. Da, uite cum te văd. Mă vezi? Doamne. Și mapă băguită. Băguită. Lol. Oh my fuck. Un chest. One sister. Îmi trebuie niște pantaloni de fier. Au, uite, un topor de fier. Care l-am luat eu, normal. Ce spui acolo? Niște pantaloni de fier și gata Mâncare full bună. fier. Îmi trebuie Mâncare, pantaloni și papuci. mâncare n-am deloc. Am văzut un chest la fundul apei. Du-te. Dar nu mă duc eu până acolo. Pierd toate orele. Da. Băi, dar nu-mi dă boost-ul. Nervant.
Îl văd. Nu, nu mai văd. Ia Mă regenerează-te-o, da. Aha, aici este un chest. Aha, dacă-s pantalon de fier, Pantalon de fier. dă-mi. Ai, mă, dar eu n-am. Pune în chest, băi. Bine, hai că între episodul tău fac. Ia. Mersi. Nu așa. Leggings. Sau ce zicea. Hai și noi în casă, dacă nu e nimeni pe acolo. Dacă găsești pantalon de fier sau papuci, să-mi zici. În casă. Nu merg în case, că sunt player mulți. Probabil. Cel mai probabil. S-o dat Chesterfield. Du-te la Chester. Mă duc în casă. O să am 20 de lucruri. Treaba ta. Păi, casele astea sunt urâte. Eu ți-am zis. Și n-au niciun chest. Am intrat degeaba, pe bune. Pe Eu ți-am bune. zis. Chest refill. Da, dar nu... N-am nu nicio se mâncare, întâmplă. pot să jur că n-am nicio mâncare. Am eu. Dacă vrei, vină la mine. Da. Am doar 4 bețe în caz că găsesc 2 diamante. Bun, deci ce-ți facem? Da, nu știu nici eu, nu mai găsesc nimic ca bun. Dacă mergeam la chestul ăla în mare. Ia stai un pic. Dar nu mi-am găsit ruta, nu știu de ce. Elicopterul e ruta. Și elicopterul, dar mai am alta, mai faină. Uite Da. pe Alex, cum se teleportează. Eu te văd că te teleportezi. Ori ai tu la gorea mea. Da, uite un chest la casă. Un diamant. Un diamant. Dacă mi-l dai mie? Da, dacă mai găsești unul, ți-l dau. Dacă îmi găsești încă unul, am bețe deja. Am și Stai, eu. sigur trebuie să fie un chest aici. Aha. Băi, Da, dar mă. nu. Fix ce nu-mi trebuie, numai chest și cască de fier îmi dă. Iar nu mi se 3 minute! Da. Oh my god! Alex, îl văd pe unul. Tu pe unde ești, Alex? Eu sunt o casă. Mamă, ce-am găsit aici, what the fuck? O, 2 chesturi în casa asta. Ce ți-am zis că... 2 chesturi, era ar trebui să fie un double chest. Uite încă un diamant. Ah. Am găsit și niște buți acolo erau. De Ia fier. ieșa 2000. Și o cască. Da, nu. Bun, Nu perfect. nimic aici, degeaba. Sau Perfect, casa asta. Unde ești? Radu 03. la case. Unde la case? Case. Case. Unde? Full fier, pantaloni și papuci. Unde ești? Unde ești să-mi dai La diamantul ăla? case. Acolo sunt casele. Da, uite. Dar eu nu te văd. Ești la case? Da. Și eu. Slavă. Uite. Stă și du-te. Uite, te văd. Da, teleportează-te un pic. Hai, găsim un chest pe aici. Am găsit. Da. Da. Stai Ce mă să... speria să vedem, nu știu. Dăm diamantul. Dăm diamantul și rapid la spawn. Dacă îl mai găsim. Da, știu eu, vino. Unde-i spawn-ul, bine. Să-mi fac sabie de diamante enchantată. Poți să și încentez ca am eu la 7 lapis. Eu am 4. O să mi fac șmecheră. Iar nu mi se regenerează mapa. Fuck it. Mie merge foarte bine. Până aici. Eu nu mai văd nimic. Practic. Băi, am rază X. Văd.
Eu o să stau pe aici, la casele astea. Aha, nu s-a regenerat puțin. Uite ce-i spawnă. În apa asta sigur trebuie să fie un chest. Nu este un chest? Oh. Cum intrăm? Ua, stai că știu eu. Uite pe aici. Ok, deci de aici știi unde, da? Eu mă duc să mai caut niște chesturi. Stai, de aici nu cred să știu. Cum să nu știi, mă, că e pe stânga spawnă? Cum te stânga? Aici am dat de avioane. Acolo e aeroportul. Și nu găsești tu să-mi fac cu sabie de diamant? Hai, mă. Stai, că iar m-am buguit și nu mai pot să ies din apă. Ia-te pe un fraier. Oh my fucking god. Vino la mine, Alex. Nu te duc. Un Mai ai minut! un minut și poate mori. Vino la mine. Băga mea și cioarele să-mi bag în el. Aha, hai că am ieșit. Era după. Ai găsit spawnul? Are sabie de diamant enchantată, fraierul. Alex, vine! Oh my god, dar dă mult. Eu nu pot să vin. Iar nu mi se Băi, cum regenerează. dă, fraier? Alex, fugi. Nu vreau să mor, fraiere. Adu-l aici. Vine, Alex! Are și armura enchantată. Aoleu, dacă cât damage dă. Aoleu. Fugi, fugi, Alex, fugi. Două vieți. Două vieți. Hai că l-atrag eu. Fugi, fugi. Eu atrage tu la tine, eu mă duc să... Uite-l aici, frate. Fugi, Alex, nu te bate, fugi. Deci nu mai ai viață, fugi. Deci vreau să-mi fac sabie de... Diamant și nu te lasă ăla. Da, un fraier pe nume... West, nu mai știu cum. Pe nume West. Începe de și nu mai ai cum să faci Fuck. sabie. Și am două vieți. Hai să avem Mor. grijă. Uite-l, suntem noi cu ăla. Marș acasă, marș. Aruncă-l! I-am dat un hit, dar nu. Dar eu l-am omorât! Bine, Alex, hai, omoară-mă și tu pe mine. Oh, stai puțin să văd ce avea sabia. Ce avea? Lol, și acum sună. Hai, omoară-mă. Bravo, ție, ai câștigat. Bun, deci cam atât cu acest episod. Noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!